Acest program vă este oferit de Heineken și Mastercard, sponsori ai UEFA Champions League. Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, de la această oră. Steaua în Champions League, meciurile de legendă ale steliștilor din urmă cu mai bine de 10 ani. Sunt Bogdan Pasăre și vă invit la 3 partide de legendă, așa cum spuneam, ale fostei campioane a României sau a campioanei României de la acea vreme, Steaua București. Începem cu rezumatul meciului dintre Steaua București și Benfica Lisabona, meci care s-a disputat pe 2 noiembrie 1994 în Ghencea. 17.000 de spectatori veniți pentru această partidă. Steaua cu Stângaciu, Panait, Prodan, Bucur Bogdan, Tiberiu Cic, Ilie Stan, Gâlcă, Daniel Iftodi, Filipescu, Roșu și Panduru. În lipsa capitanului tradițional Marius Lăcătuș, suspendat pentru cumul de cartonașe galbene, Panduru a primit banderola de capitan de la Țiți Dumitriu, antrenorul steliștilor la acea vreme. De partea cealaltă, Benfica cu Prudom, Veloso, Moser, Elder, Manuel Dimas, Abel Savie, Paulo Madeira, Vitor Paneira, Nelo, João Pinto și brazilianul Isaías Soares. Steaua era pe locul 3 în grupa C, cu un singur punct acumulat după primele 3 partide, 0-0 cu Anderlecht în deplasare. Apoi a venit înfrângerea oarecum surprinzătoare din Ghencea, 0-1 cu Hajduk Split și o nouă înfrângere, 1-2 cu Benfica pe Daluz din Lisabona. Arbitrul partidei, Leif Sundel din Suedia. Steliștii sperau să aibă parte de un arbitraj mai bun decât cel de pe Daluz, atunci când englezul David Elleray i-a măcelărit pur și simplu. Au fost mai multe decizii ciudate. Un șut acum al lui Filipescu, prinde fără probleme legendarul Michel Prudhomme. Acesta este Antonio Veloso, capitanul portughezilor, capitanul Benficăi, unul dintre cei 2 jucători care au evoluat și în 1998, când Steaua și Benfica s-au întâlnit în semifinalele Cupei Campionilor. 1-0 pentru Steaua, gol marcat în minutul 27 de Basarab Panduru. Nebunie totală în Ghencea după această reușită de excepție a lui Panduru, care a reușit să-l evite pe Manuel Dimas și apoi cu un șut plasat să-l învingă pe Michel Prudhomme. Steaua încerca să obțină prima victorie din istoria sa în grupele UEFA Champions League. Basarab Panduru, capitanul Stelei la această partidă, reușea să deschidă scorul. Absențe importante și de o parte și de cealaltă. Vă spuneam, Lăcătuș la Steaua, de partea cealaltă argentinianul Canigia. O greșeală acum a lui Dumitru Stângaciu și brazilianul Isaías Soares nu reușește să profite. În tur Benfica câștigase cu 2-1, Canigia din penalti și João Pinto, marcatorii echipei pregătite pe atunci de Artur Jorge. Pentru Steaua a punctat Damian Militaru. Iată-l pe Isaías Soares, unul dintre cei mai tehnici jucători ai Benficăi. De asemenea, brazilianul avea un șut teribil. Atac prelungit al portughezilor. Centrare pentru lovitura de cap al lui Elder. 1-1. Era minutul 63 al partidei și Benfica reușea să restabilească egalitatea. Un atac perfect al portughezilor, finalizat de Elder. Nicio șansă pentru Stângaciu. Mare greșeală în defensiva steliștilor. Dintre 2 jucători ai lui Țiți Dumitriu, Elder a reușit să plaseze foarte bine lovitura de cap.
Au fost acolo Cic și Iliestan, cei care l-au lăsat singurel undeva la 10 metri pe Elder și acesta nu l-a iertat pe Stângaciu. Acesta avea să fie de altfel și rezultatul final al partidei, 1-1. Benfica era liderul grupei C înainte acestei partide, cu 5 puncte, 0-0 cu Hajduk Split în deplasare, 3-1 acasă cu Anderlecht și 2-1 cu Steaua tot la Lisabona. Acestea erau rezultatele de dinaintea meciului cu Steaua pentru Benfica. O ocazie uriașă a lui João Pinto. Suntem pe finalul partidei. Joe Panait pentru Iliestan. Ultimele încercări ale steliștilor. Gâlcă, o pătrundere vigilioasă în careul lui Michel Prudhomme, însă centrarea l-a trădat pe Costel Gâlcă. Aștepta la primire și Marian Popa, cel care în minutul 80 a intrat în locul lui Laurențiu Roșu. Posesie mai bună pentru Benfica, o echipă titrată, o echipă extrem de experimentată pentru Steaua, o experiență nouă, participarea în Champions League, un șut sănătos de la distanță al lui Tibi Cic peste poarta lui Michel Prudhomme. Exasperat portarul belgian al Benficăi de lejeritatea fundașilor săi. 1-1 Steaua Benfica în Ghencea. Noi luăm o scurtă pauză, revenim cu alte meciuri ale Stelei din Champions League. Acest program v-a fost oferit de Heineken și Mastercard, sponsori ai UEFA Champions League.